OnePlus 7T Pro. Astăzi facem unboxing-ul, bro, pentru că l-am păstrat. Vreau să-l deschidem pe cameră, exact ca și pe fratele său mai mic. Îmi place extraordinar de mult acest telefon, v-am mai spus chestia asta, dar să trecem dincolo. Vezi chestia asta cu open aici? O să trag așa încet. Așa. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. 8 GB RAM cu 256 GB spațiu de stocare intern, iar culoarea se numește Haze Blue. Celălalt era tot albastru, dacă nu mă înșel, și era Glacier Blue. Hai să vedem ce nuanță de albastru turbat ne-a pregătit OnePlus. Evident, plicul pe care scrie OnePlus și este cu acele stickere înăuntru și cu invitația. Ok, stickere. Îmi plac mult de tot stickerele acestea. Aceeași cusă, dar de data aceasta cu o mică modificare. Modificarea fiind aici, în partea de sus, unde avem loc pentru camera de tip pop-up. Mai departe, cablul de alimentare și transfer date USB tip C, încărcătorul Baban de 30 de W. Ia să vedem, este vreo diferență? 5 A, 2 A. Rachetă numesc eu acest încărcător. Bine, nu este mai rapid ca VOOC Charge pe care l-am avut pe mână și mai este un telefon, un Vivo, cred că este cel mai rapid telefon pe partea de wow. Lasă Vivo-ul ăla deoparte. Uite-te cum arată culoarea asta. Taci. Te-am dat pe silențios. De ce faci scandal? Numai scandal faci. Băi, îmi place mult de tot. Pe cuvântul meu, dacă vă mint. Efectiv, nu știu, e cea mai pură reacție pe care pot să o am. Cătălin, uite-te și tu. Cătălin aprobă. Îmi place mai mult decât alte nuanțe de albastru. Zici că e satin la mână. Aș vrea să vi-l dau și vouă, să-l simțiți la mână. Butoanele de volum au rămas pe partea stângă, cel de power și sliderul pe partea dreaptă. La baza telefonului avem sertarul, evident, doar cu 2 simuri, grila difuzorului și cea a microfonului, gaura pentru microfon, USB tip C, iar în partea de sus avem gaura pentru microfonul secundar și camera de tip pop-up. Vine și cu o folie preaplicată, foarte drăguț, și aceeași problemă cu amprentele. Dar nu-mi pasă deloc. Dacă aș avea telefonul acesta, l-aș ține fără husă, l-aș șterge în buzunar, nu știu, m-aș căra cu o cârpă după mine să-l șterg, pentru că, efectiv, eu personal nu pot să-mi iau ochii de la culoarea asta. Lăsând designul la o parte, hai să vorbim și de hardware. Pe partea din față avem un panou fluid AMOLED, un ecran full screen fără notch ce ocupă aproximativ 88,1% din suprafața frontală. Display-ul măsoară 6,67 inch în diagonală și are o rezoluție de 3120 pe 1440 de pixeli. Densitatea acestuia este de 516 pixeli per inch, iar calibrarea ecranului este aproape de perfecțiune, acoperind 100% din spectrul DCI-P3. Conținutul video va arăta și el impecabil datorită compatibilității cu standardul HDR10+. În final, OnePlus își continuă tradiția și ne încântă și de data aceasta cu refresh rate-ul de 90 de Hz. În interior găsim un procesor Snapdragon 855 Plus, 8 GB RAM și 256 de GB spațiu de stocare. Departamentul cameră folosește aceeași rețetă de 3 senzori ca și modelul anterior: 48 de megapixeli f1.6, 8 megapixeli f2.4, lentilă telefoto cu zoom optic 3x, iar cel din urmă este un senzor de 16 megapixeli cu lentilă ultra-wide și suport pentru autofocus. Selfie cam-ul rămâne și el în aceeași formulă, adică 16 megapixeli f2.0, o cameră stil pop-up. Stai un pic. Modelul acesta este exact ca și modelul de anul trecut. Da, 7T cu Pro, 7T Pro cu 7 Pro sunt unul și același telefoane. Avem același display, aceeași cameră, procesorul este 855 Plus. Nu este foarte mare diferența, adică da, este un procesor o idee mai rapid, dar nu este extraordinar de rapid, ceea ce mi se pare destul de interesant. Și mai avem o diferență, este o diferență extraordinar de mare, este o diferență de 85 de mAh la baterie. Da. Adică avem o baterie de 4085 de mAh spre deosebire de 4000 de mAh. Incredibil. Nu pot să cred așa ceva, este
un avans tehnologic incredibil de mare. Chiar dacă sunt cârcotași acum, trebuie să le dau credit pentru modelul de bază, pentru OnePlus 7T. De ce? Pentru că față de modelul 7 de anul trecut sau modelul anterior, este un upgrade destul de mare și pe partea de cameră și pe partea de procesor, evident. În schimb, modelul acesta, Pro, este cât se poate de similar. Vedeți voi senzorul acesta pentru infraroșu de aici? S-a mutat de la mijlocul camerelor, aici, în laterală. Acum că ne-am revenit din acest deja vu pe care l-am avut mai devreme, hai să ne uităm și în sistemul de operare. Mergem în setări, în About Phone. Avem așa Oxygen OS 10.0, iar sistemul de operare este Android 10. Să mergem în testele sintetice. În AnTuTu am scos 487.041 de puncte, iar dacă sunteți curioși, aveți aici testele pentru celelalte categorii. Mai departe, deschidem Geekbench, unde am scos 793 de puncte în single și 2825 de puncte în multi. Experiența de utilizare este aceeași, însă țin să menționez că acest ecran curbat reflectă lumina și nu prea îmi place, adică dacă îl ții în mână, cum ții un telefon obișnuit, vedeți? Apeși cumva cu palma sau cu degetul aiurea pe ecran. Hai să deschidem și YouTube-ul. Am scris aici No Copyright Music, aceeași melodie pe care o folosesc. Îmi place că se aude stereo și se deosebesc canalele foarte bine. Este o idee mai bună față de modelul anterior. Ei bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Iar impresiile mele despre acest telefon nu sunt nici măcar pe departe apropiate de așteptările pe care le-am avut de la OnePlus 7T Pro. Iar motivul este următorul. Practic am exact modelul anterior, cu o îmbrăcăminte nouă, să-i spunem așa, cu un look puțin diferit și cam atât. Camerele sunt la fel, ecranul este la fel, experiența de utilizare este la fel și practic nu ai, chit că alegi modelul anterior sau alegi modelul acesta, experiența pe care tu o să o ai va fi aceeași. În schimb, diferența va fi evident în portofel. Hai să vorbim puțin despre OnePlus 7T și OnePlus 7, pentru că aici sunt diferențe destul de mari, diferențe pe care ar trebui să le iei în considerare atunci când vrei să achiziționezi OnePlus 7T. Hai să nu-i mai zicem așa, o să-i spun 7 și 7T. 7-le, când a apărut, avea doar două camere, senzorul principal și un senzor pentru efectul acela de bokeh. Acum avem trei camere, senzorul principal, telefoto 3X și, bineînțeles, ultra-wide cu autofocus. Și nu am menționat în videoclipul trecut, dar acesta este unul dintre puținele telefoane pe care eu am pus mâna și au autofocus pe camera wide. Hai să vorbim despre display. Da, într-adevăr, este un display bun, este un display de 90 de Hz, însă la seria trecută, modelul de bază nu avea acest ecran și atunci se diferențiau foarte bine aceste două modele, 7 față de 7 Pro. Dar când vine vorba de seria nouă, seria T, să-i spunem așa, practic nu se diferențiază atât de mult aceste două telefoane, poate doar la baterie și să fim serioși. 7T are o baterie de 3800 de mAh, ceea ce înseamnă că o să te ducă o zi întreagă bine mersi și suportă și fast charge de 30 de W. Modelul trecut nu avea asta, avea 20 de W și atât. Consider că valoarea adevărată este în OnePlus 7T, nu în OnePlus 7T Pro. Dacă ar fi să mă întreb pe mine, aș cumpăra modelul de bază oricând, la orice oră, pentru că mi se pare că este unul dintre telefoanele care îți oferă o experiență de utilizare cât se poate de completă și apropiată de iOS. Ai acea fluiditate, ai efectiv zero lag din interfață, însă, vezi tu, aici o diferență de concept. Pe Apple, pe iPhone, rulează foarte bine pentru că software-ul se pupă foarte bine cu hardware-ul și este dedicat. În lumea Android trebuie să faci software-ul să funcționeze pe o grămadă de hardware și e destul de greu să-l optimizezi.
Însă OnePlus au făcut acest lucru și ca un plus au adăugat și ecranul de 90 de Hz. Și în momentul în care mă entuziasmez de un produs, vreau să-l împart și cu voi și cu toată lumea pe care o cunosc, să zic, bă, uite, du-te și ia chestia asta pentru că e bună. Nu spun că este mai bun decât Samsung, nu spun că este mai bun decât Xiaomi, nu spun că este mai bun decât orice alt telefon. Spun doar că el în sine este un produs foarte bine finisat și la capitolul hardware, și la capitolul executarea construcției, și la capitolul software și practic ai o experiență completă. Că mai avem modele în plus, că mai avem modele în minus, că mai avem un design copiat, aia e, se întâmplă, așa funcționează lumea telefoanelor mobile și lumea marketingului și acum să fim serioși, toată lumea copiază de la cineva, modifică numele și spune că este altceva, că este inovație. Foarte puține companii mai fac o inovație pe aici, pe acolo, dar probabil ăsta este un subiect pentru un alt videoclip. Nu mai vorbesc despre asta. Până data viitoare știi ce ai de făcut. Nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și nu uita să-ți dai cu părerea despre OnePlus 7T Pro în secțiunea de comentarii de mai jos și bineînțeles dă-ți cu părerea pe care dintre ele le-ai alege. Ai face upgrade dacă ai avea Pro modelul vechi? Ai face upgrade dacă ai avea modelul de bază?